Dragilor, suntem la o nouă emisiune live și, așa cum am mai spus, în fiecare zi de luni, la ora 17:30, voi veni către dumneavoastră cu subiecte interesante din ceea ce înseamnă domeniul brokerajului în asigurări, domeniu care se dorește a fi de cunoaștere și de educație financiară pentru a ști cum să ne protejăm la riscurile din jurul nostru. Știm că visul fiecărui român este de a avea o locuință proprietate personală. Dar știm și faptul că parte dintre români, după ce investesc resurse importante, eu zic bani, timp, energie, pentru a-și îndeplini visul, fac aceeași greșeală. Nu-și asigură locuința. Ei nu conștientizează cât de mari sunt riscurile la care este expusă o locuință, fie că știu, fie că nu știu, însă nu fac pasul spre ceea ce înseamnă cu adevărat protecția locuinței împotriva riscurilor. Așa că eu și colegul meu, Florin Crișan, de la Destine Holidays, vă salutăm. Bună seara, bine ați venit! Și vă spunem că venim în fața dumneavoastră cu această temă foarte importantă și cu un partener pe măsură, care ne va prezenta elementele esențiale ale unei asigurări facultative de locuință, pentru ca dumneavoastră să luați decizii în cunoștință de cauză. Și pentru a nu consuma din timpul prețios al partenerului, dați-mi voie să vi-l prezint pe invitatul nostru de astăzi, domnul Andrei Ștefan, manager proiect Direcția Broker de la OmniaSig, drept pentru care îl rog să ne aducă în atenție informațiile care să vină în sprijinul celor care ne urmăresc. Vă rog, domnule Ștefan. În primul rând, bună seara și mulțumim de invitație. Am pregătit așa o mică prezentare astăzi, puțin generală și pe alocuri foarte detaliată vis-a-vis de produsele noastre și de aturile lor. Am să pun prezentarea. Un moment. În primul rând, cine este OmniaSig? Cred că oricine din România știe în ziua de astăzi cine e OmniaSig. Este una din cele mai vechi companii de asigurare din piață. Suntem foarte de curând, ca să zic așa, adică de vreo 15 ani parteneri și suntem în grupul Vienna Insurance Group, un grup care are foarte multe companii de asigurare în Europa și care și are baza în Austria. Anul trecut, în 2020, s-a întâmplat că am împlinit și 25 de ani de la înființare. O să vă povestesc puțin mai târziu ce surpriză avem pentru asigurații noștri, ca să zic așa. Avem o expunere în toată România, în sensul că nu există județ din țară să nu aibă o sucursală sau o agenție OmniaSig. Avem peste 1000 de angajați și peste 800.000 de clienți. Astăzi acolo sunt 701.000, dar este mai vechi cu un an. E mai veche cu un an statistica decât data curentă, deci putem spune că avem peste 800.000. De ce am nevoie de o poliță facultativă? Cred că asta e o întrebare pe care și-o pune fiecare om. În principiu, oamenii nu sunt informați corect, aș putea spune, despre ce înseamnă asigurarea de locuință și ce despăgubește ea până la urmă. Și aici putem să punem în primul rând daunele catastrofice, care sunt alunecare de teren, cutremur, inundație pe cale naturală, incendiu ca urmare fie a unei probleme la instalația electrică, fie a unui trăznet. Pentru cei care stau la bloc și nu numai până la urmă, că și la casă poți avea probleme cu instalația de încălzire sau cu țevile, se pot sparge oricând și atunci asigurarea vine și te despăgubește pe cauzele acestor incidente. Acoperim de asemenea și avarii la centrale termice, indiferent de vechimea lor, trebuie doar să aibă avizul de funcționare valabil. Iarăși un lucru interesant și foarte uzual sunt inundațiile apartamentului asigurat cum cea mai devreme, dar și daunele pe care le produce apartamentul asigurat vecinilor, în sensul că dacă se sparge o țeavă la etajul 9 al unui bloc, un apartament asigurat, apa evident că va merge și va inunda etajul 8, poate și 7.
în acel moment o asigurare facultativă de locuință care are riscul de răspundere civilă față de terți inclus, va acoperi acele pagube, în sensul că vecinul păgubit va face o pretenție de despăgubire la noi și atunci noi îl vom despăgubi pentru cauzele inundației. De asemenea, mai avem o facilitate pentru asigurații noștri. Despăgubim rapid daunele provocate de inundație, de apă de conductă și inundație, fără documente, în limita a 2000 de lei. În sensul că de la data depunerii, de la data telefonului în care se dă pentru avizarea daunei, în 48 de ore îi trimitem banii clientului în cont, dacă dauna este până în 2000 de lei. Cazul în care dauna depășește valoarea de 2000 de lei, un coleg de-al meu va veni la fața locului, va face poze, va întocmi documente și dosarul de daună se va despăgubi pe un traseu clasic, ca să zic așa. Traseu clasic care nu durează nici el foarte mult, în sensul că de la data avizării daunei, undeva în 2 zile vine cineva pentru constatare, se întocmește dosarul de daună și de la data depunerii ultimului document, pentru că se cer anumite documente în funcție de daună, în 48 de ore plătim în principiu, adică lucrurile merg repede în toate cazurile. Dacă îmi permiteți o secundă, domnul Ștefan. Vă ascult. În primul rând, aș vrea să răspund la întrebarea dumneavoastră din prisma brokerului, din prisma mea personală. De ce am nevoie de poliță facultativă? Dacă dispun de bugetul identic cu al locuinței în care locuiesc astăzi și în caz de daună pot să-mi achiziționez o altă locuință identică fără să simt că îmi iasă din buzunar acel buget, n-am nevoie de poliță. În schimb, dacă nu am bugetul identic cu al locuinței mele de astăzi pus deoparte și nici să nu am nevoie de acel buget, mai bine avem o poliță facultativă. Părerea mea. Iar ca și întrebare, legat de valoarea asigurată. Sunt mulți evaluatori în orașele mari, eu vin din Cluj, care evaluează sub valoarea de piață un imobil. De exemplu, în Cluj, în normalitate, 2000 de euro metru pătrat la imobil. Evaluatorul autorizat al băncii vine și evaluează la 1500-1600. Noi polița o putem face la valoarea de piață, valoarea reală a imobilului sau la valoarea oficial evaluată de evaluatorul băncii. Păi acum haideți să vă pun o întrebare. Dacă se dărâmă, să zicem, cazul cutremurului, se dărâmă blocul în care este apartamentul asigurat, dumneavoastră veți primi la fel de mulți bani încât să vă cumpărați un apartament identic în blocul de alături dacă faceți la valoarea evaluatorului? Nu, veți primi o sumă mai mică. Și atunci, evaluatorul poate să spună că un apartament valorează 50.000 de euro, dar valoarea lui de piață este de 70.000 de euro. Și atunci un client responsabil, ca să-i spun așa, se asigură la 70.000 de euro. De asemenea, în polița de asigurare, polițele facultative ale noastre, avem și o marjă de eroare, ca să-i spun așa, și acoperim 20% din valoare dacă depășește sau dacă este mai mică, dacă este subasigurată sau dacă este supraasigurată. Valoarea unui apartament trebuie stabilită la valoarea de piață, astfel încât, dacă se întâmplă un dezastru catastrofic, clientul să primească o sumă de bani cu care să-și cumpere un apartament similar în aceeași zonă, că până la urmă asta este interesul fiecărui client care își face o asigurare, să primească o sumă de bani, să-și înlocuiască sau să-și repare bunul pe care îl are. Evaluatorii de multe ori mai pun o sumă mai micuță, ca să zicem așa, și ca să se apropie de valoarea creditului, pentru că nu de toate cazurile creditul se face pe toată suma, se face uneori pe mai puțin și banca nu cere o asigurare pe toată suma. Și atunci se face o medie între valoarea de piață, în raportul de evaluare vorbesc acum, se face o medie între valoarea de piață și valoarea construcției propriu-zise. Pentru că valoarea construcției propriu-zise nu poate să depășească un apartament normal 1500 de euro pe metru pătrat. Și am zis mult acum.
La o casă, în schimb, lucrurile stau altfel. La o casă trebuie să ne raportăm la valoarea reală a locuinței. Pentru că pământul nu pleacă de acolo. Dacă se dărâmă o casă, atunci casa se va reconstrui pe același teren și atunci nu trebuie să punem și terenul în valoarea asigurării. Acum, dacă e o casă care are valoare de 10.000 de euro, că este în centrul orașului sau că este la marginea orașului, prețul de reconstrucție va fi același. La apartament, v-am spus, lucrurile stau puțin diferit și trebuie să luăm în considerare valoarea de piață. Și este foarte important să apreciem corect valoarea de piață, pentru că dacă mărim prețul, suma asigurată o ducem prea sus sau prea jos, e clar că și aici apare disfuncție din punct de vedere al despăgubirilor în caz de se întâmplă un eveniment nedorit în viața acelei familii. Fiecare om care își face o asigurare trebuie să-și asigure bunul la valoarea lui. Trebuie să se gândească, eu dacă primesc suma asta asigurată și se întâmplă un cutremur, am bani să îmi cumpăr alt apartament sau să-mi refac casa, până la urmă despre asta este vorba, despre valoarea bunului. Acum noi nu putem să o stabilim în locul unui om, poate el are în casă are o tencuială mai scumpă sau o lavabilă mai scumpă pe pereți. Sunt locuințe, apartamente cu 2 camere care au lavabilă de 10.000 de euro pe pereți și atunci prețul urcă. Dar fiecare știe ce are acasă. Și aici e foarte important relația de consultanță între persoana care emite o poliță de asigurare facultativă, adică cum suntem noi de la Destiny Broker, avem o relație permanentă cu acel client și toate aceste detalii tehnice noi le discutăm înainte de a face o ofertă, de a prezenta o ofertă și de a emite ulterior poliță. Da, brokerul are o importanță foarte mare în procesul de vânzare, atât înaintea vânzării, cât și după ce se emite polița propriu-zisă, pentru că până la urmă un client când are o problemă sau o întrebare, are la cine să apeleze. Așa la consultantul lui. Da, vă rugăm. Bun, o să trecem mai departe cu avantajele competitive OmniaSig. Aici am pus așa să-și dea seama fiecare cam ce se poate asigura, mai deosebit față de ceea ce am spus puțin mai devreme, mai punctual, ca să zic așa. Asigurăm orice tip de locuință, indiferent de materialul din care este construită. Asigurăm bunurile, atât din locuință cât și din anexă, pentru toate riscurile numite pe poliță. Nu impunem o anumită vechime la centrala termică, la avariile centrale termice. Nu spunem că dacă centrala e mai veche de 7 ani, nu mai asigurăm. O centrală termică poate să aibă și 20 de ani, noi o luăm în asigurare, evident trebuie să aibă avizul de funcționare. Pentru clienții care își încheie mai multe polițe la noi la OmniaSig, în sensul că mai au și un RCA sau un casco sau și asigurări de sănătate, de călătorie în străinătate, pentru că poate ne preferă, putem să dăm și niște reduceri comerciale prin broker de 40%. Adică e o reducere mare. Își face un om și un casco și o locuință și atunci vrem să-l fidelizăm, să ne asigurăm că e clientul nostru și că e mulțumit. Ce să mai spun despre avantajele competitive ale noastre? Avem și o despăgubire în avans, în sensul că dacă se întâmplă un incident major, fără foarte multe documente la dosar, noi dăm deja clientului până la 50% din devizul estimativ de reparație ca să înceapă lucrările, să nu stea cu casa dărâmată foarte mult timp. Și mai avem iarăși ca o particularitate la un produs, la unul din produsele noastre, că nu avem limită pentru riscul de apă de conductă. Adică poate fi orice sumă și atunci noi despăgubim. Și de asemenea nu este scris aici, mai acoperim și neglijența. Adică dacă uiți apa pornită la baie și dă pe afară, acoperim în limita 500 de euro eventuale pagube care se pot întâmpla. Cea mai bună particularitate, cel mai bun lucru, să zic așa, pe care îl consider la polițele noastre de locuință este asistența tehnică la domiciliu. Această asistență funcționează ca un abonament, ca să-i spun așa, și tot ceea ce se poate întâmpla în casa unui om, accidental evident, este acoperit aici. Avem un timp de intervenție asumat de colaboratorii noștri, de 3 ore în București și maxim 5 ore în alte localități din țară. Și acum să vă povestesc așa, în afara slide-ului, cum funcționează. Deci să spunem că se sparge o țeavă, se sparge o baterie, se sparge bateria de la cadă și curge din ea.
Clientul sună la call center-ul nostru, la 0219 și spune: am o problemă, mi s-a spart bateria, este întrebat, evident, datele de pe poliță și în jumătate de oră maxim va fi sunat de către cel care vine să facă reparația, de către partenerul nostru. Noi avem parteneri în toată țara, astfel încât să avem o acoperire și să aibă cine să meargă la client. Și de acolo, cum să spun, noi nu mai avem treabă neapărat cu clientul. Clientul este contactat de meseriaș, meseriașul se duce, cumpără baterie, discută pe WhatsApp, trimite poză cu bateria, vine acasă, schimbă bateria și a plecat. Clientul doar semnează că e mulțumit și că s-a remediat avaria. De asemenea, pe această poliță de asistență tehnică se acoperă și spațiile comune, adică dacă avem o țeavă comună în bloc, o coloană care se sparge în dreptul locuinței asigurate, la fel, va veni cineva și o va repara. Clientul nu trebuie să plătească absolut nimic, pentru că el deja a plătit la încheierea poliței de asigurare și gândiți-vă că e foarte utilă într-o sâmbătă dacă ai o problemă și spargi o țeavă sau ai o problemă. Eu am avut de curând o problemă, mi s-a ars o siguranță, era un contact imperfect acolo, am sunat, au venit niște băieți într-o oră jumate, mi-au schimbat siguranța, mi-au schimbat cablurile care făceau alimentarea și s-a rezolvat totul foarte repede. Adică ai pe cine să suni când ai o problemă, care e un lucru foarte liniștitor, cred că pentru oricine până la urmă. Sunt despăgubite și produsele, nu doar manopera. Și manopera și piesele. Adică, da, v-am spus și de bateria de la cadă, că e tot un eveniment pe care eu personal l-am avut. A venit și mi-a pus altă baterie pe care el a cumpărat-o, eu n-am plătit nimic. Deci e despăgubită toată intervenția până la urmă. Dar dacă e vorba de spații comune, la un acoperiș de bloc și asiguratul este pe etaj intermediar, ce se despăgubește din intervenția respectivă de către asigurare? Dacă asiguratul este la etaj intermediar, pe asistență tehnică la domiciliu nu se despăgubește. S-ar fi despăgubit doar dacă apartamentul asigurat era la ultimul etaj și era cel care a suferit direct în urma acelui eveniment. Deci cel care stă la ultimul etaj, ăla este implicat direct în risc și e clar, îl afectează pe el. El va fi cel care va fi. Dar normal, acoperișul unui bloc este cotă individă, părți comune pentru toți. Dacă se repară contra cost, și cel care pe etaj intermediar va plăti reparație. Da, dar asistența funcționează numai dacă apartamentul este la ultimul etaj și această asistență nu tratează cauza, tratează efectul. Adică dacă a căzut o creangă foarte mare și a rupt acoperișul blocului, să zicem că e din ăla cu țiglă, și se sparge țigla, asistența va veni și va înlocui țigla spart, astfel încât să nu se mai întâmple. Ulterior, pe polița de asigurare clasică, ca să zic așa, nu pe clauza de asistență, se va deschide dosar de daună și se va despăgubi și inundația propriu-zisă din casă. Asistența validează doar pentru intervenția de urgență, să limiteze pagubele. Alt lucru foarte bun vis-a-vis de centrala termică. Aici preluăm în asigurarea centrală, cum vă spuneam, fără limite de vârstă și orice se poate întâmpla la centrala termică, noi acoperim. Și avem, vedeți, 2 planuri de acoperire, iar cele de la centrala termică se referă la costul pieselor propriu-zise. Adică dacă avem un client căruia i s-a stricat centrala și s-a ars un senzor sau poate și placa de bază și ambele piese se încadrează până în 500 sau 1000 de RON, omul nu plătește nimic. Trebuie doar să plătească dacă reparația va fi mai scumpă. În principiu, reparația nu este mai scumpă decât suma de acoperirea VIP de 1000 de RON. Adică asta spun statisticile noastre. Acum pot fi și cazuri de la caz la caz, da. Și speciale. Dar încă o dată, e un lucru bun să știi că ai undeva să suni dacă se întâmplă orice. Vedeți că avem și instalații de gaze, instalația electrică am pomenit-o mai devreme, instalația de încălzire, avarierea ușilor, inclusiv dacă se blochează cheia în ușă sau este furată cheia. Adică e o acoperire completă și rapidă, nici nu se deschide dosar de daună la noi pentru această poliță, pentru această clauză. Ce este important? Valoarea asigurată este per intervenție sau anuală? Per intervenție și
fiecare client poate să aibă un număr nelimitat de intervenții. Este important un lucru, zic eu. Ne uităm în jurul nostru și nu prea mai sunt meseriași, să spunem așa. Adică nu au plecat pe dincolo și au găsit alte locuri de muncă și cu greu ajungem la ei. Da, într-adevăr, un astfel de produs vine și te ajută. Adică dacă în maxim 5 ore vine către casa ta și intervine pentru a-ți face acea reparație, înseamnă că este un lucru bun. De multe ori oamenii caută și nu găsesc specialiști. Dacă găsesc foarte scump. Adică Da. e o intervenție la o țeavă spardă sau la un robinet spart, cât costă asigurarea pe un an, cu tot cu clauza și cu padul. Da, este în regulă. Bun. Noi avem 2 produse de asigurare. Avem un produs de tip modular, care poate fi mulat pe nevoile clientului, ca să zic așa. Poate un client care vrea o sumă asigurată mai mare la răspundere civilă, vrea o sumă asigurată mai mare pentru bunuri. Aici e un produs modular cu sublimite și mai avem garantul Amplus, care e un produs standard. Adică clientul vine și spune am un apartament care valorează 100.000 de euro și noi îl asigurăm la 100.000 de euro cu un scenariu predefinit de noi. Un scenariu, spunem noi, complet. Adică tot ceea ce se poate întâmpla în 90% din cazuri este acoperită de această poliță. Asta vine atât în ajutorul clientului, care poate să fie nehotărât, fie să nu știe exact ce își dorește, cât și în ajutorul asistenților în brokeraj până la urmă, că nu mai au neapărat grija construirii unui scenariu pentru fiecare client în parte. Mai departe am un mic tabel, ca să zic așa, cu ce se asigură pe fiecare poliță în parte. Vedeți că la Amplus avem un standard, toate sunt bifate, nu pot fi opționale, pe când la Garant Sumum, la cel din stânga, avem foarte multe lucruri opționale și de asemenea, mai mult decât atât, se poate stabili suma asigurată direct de către asigurat, împreună cu brokerul, care evident că îl consiliază și spune, despre exemplu, dacă aveți un client care e la etajul 1 și are sub el o bancă, un sediu de bancă, puteți să-l îndrumați să-și facă o asigurare de răspundere civilă mai mare, pentru că o eventuală inundație de la el din apartament va provoca o pagubă mare sediului de bancă de jos. Cum vedeți aici avem toate riscurile care se acoperă. Le-am pus mai devreme, am fost așa puțin punctual, aici e ceva general. Vedeți că le avem și pe categorii, incendiu, trăsnet, explozie, cădere de corpuri, astea sunt niște riscuri obligatorii în polițe, adică asta e baza. Și opțional inundație cu tremur, alunecare de teren, fenomene atmosferice și tot ce înseamnă asta, alte riscuri care înseamnă coliziuni de autovehicule, poate e o casă într-o curbă unde au intrat deja 2 mașini în trecut, omul vrea să stea liniștit că dacă se trezește cu mașina în casă să fie asigurat. Iar pe Garant Amplus avem și fenomene electrice, în sensul că dacă se întâmplă cumva din cauza unei supratensiuni să se ardă televizorul, mașina de spălat, frigiderul, un electrocasnic sau un electronic din casă, un aparat, va fi despăgubit clientul în limita 1.000 de euro pe acel bun. Eu cam atât am avut să vă spun despre asigurarea de locuință. Da. Dacă îmi permiteți, e clar, produsul Amplus este mult mai valoros și e clar, noi cei care lucrăm în domeniu știm cum să ne comportăm din punct de vedere al prezentării ofertelor către clienții noștri. Pentru cei care ne urmăresc în acest moment, după această prezentare, cred că ideea de conștientizare pentru protecția la aceste riscuri, zic eu că ar trebui să fie cu adevărat o prioritate pentru fiecare dintre noi. Noi toți trebuie să fim conștienți și să nu tratăm aceste riscuri la modul superficial, să nu mergem pe ideea că mie nu mi se poate întâmpla nimic rău. Până la urmă, cine conștientizează că există riscuri la orice pas și va pune siguranța locuinței pe lista de priorități, zic eu, va dormi liniștit. Și
pot să spun așa că nu există durere mai mare ca atunci când munca de o viață dispare într-un incendiu de o oră, să spunem. Eu personal pot să vă aduc la cunoștință un caz de incendiu, chiar din satul meu natal, incendiu produs în octombrie 2020, incendiu care a scos în evidență durerea unei familii tinere cu 2 copii minori, care striga după ajutor la oamenii de bună credință din jur. Chiar dacă ei au venit în sprijin, pot spune că durerea a fost mare și a rămas și cu urmări. De aceea cred că cea mai bună garanție este, zic eu, o asigurare facultativă de locuință, iar colegii din Destine Broker sunt alături de clienți în general, ei sunt consultanții dumneavoastră și vă pot oferi soluția prin care să vă protejați bunul cel mai de preț, adică locuința. Da. Asta este rolul nostru și asta trebuie să facem și de aia și informăm clienții despre produse, despre ce conțin aceste produse și în felul acesta să găsim soluții de comun acord pentru a-și proteja acest bun de mare preț, locuința. Vă rog, mai departe, dacă... Păi, mai departe promisesem la începutul emisiunii surpriza de 25 de ani, care din păcate este pe final, ca să zic așa. Cu ocazia împlinirii celor 25 de ani de existență OmniaSig, în anul anterior am început o campanie, ca să spunem așa, o campanie prin care clienții noștri care își fac o poliță facultativă de locuință pe minim 12 luni se pot înscrie, trimițând un SMS la numărul 1826 cu numărul poliței, seria și numărul poliței, se pot înscrie la o tombolă, care tombolă are premiile pe care le puteți vedea pe prezentare. Sunt ceva carduri cu bani pe ele, sunt ceva vouchere la Altex, unele chiar sunt măricele, ca să mai spune, pentru că ajung chiar la 25.000 de lei voucherul sau cardul. Și mai avem 2 autoturisme Ford Puma, puse la bătaie, ca să zic așa, pentru clienții noștri. Oricine își încheie o asigurare facultativă până la 31 ianuarie, pentru că asta a fost data limita concursului, trimite SMS la număr cu seria și numărul poliției și este înscris în tombolă. Evident, primește un SMS de confirmare. Iar, ce să vă zic, e pe bune campania, chiar e pe bune. Da, da. Adică dacă vă simțiți norocoși, e un moment bun acum. Concluzia e următoarea. Deci, cine se înscrie la premii? Exact. Și totuși să nu uităm că premiul cel mai mare este propria dumneavoastră asigurare de locuință, care este cea mai valoroasă. Corect. Deci, pornind de la această idee, e clar că și aceste premii pot fi în casa fiecăruia. Da. Cam atât pentru ziua de astăzi, zic eu, și vă mulțumesc din suflet pentru prezența în acest live. Iar cei care ne-ați urmărit, nu uitați să dați distribuie la acest live pentru a ajuta și alți prieteni. Și dacă aveți întrebări referitor la ceea ce s-a prezentat, vă rog să le exprimați în comentarii și noi vom răspunde punctual la fiecare în parte. Fiți aproape de mine, fiindcă săptămâna viitoare voi veni cu o nouă surpriză către dumneavoastră. Ca atare, vă salut și vă transmit o săptămână plină de realizări și împliniri. Vă mulțumesc! Seară plăcută! Mulțumim! La revedere! Seară bună!